Este o umilință, voi da în judecată UCMR. Este reacția muzicianului Nicu Kovaci după ce a fost informat că nu e primit în Uniunea Compozitorilor din România. Lider al formației Phoenix, cu peste 100 de piese compuse în cei 60 de ani de carieră, Nicu Kovaci a fost respins de UCMR pentru că nu a întrunit punctajul necesar la examen. Între timp, ministrul culturii a reacționat și el, pe semne că ceva nu e în regulă la UCMR, spune Lucian Romașcan. Nicu Kovaci a încercat de mai multe ori să intre în rândul artiștilor care fac parte din Uniunea Compozitorilor și Muzicologilor din România, pentru ca opera sa să fie protejată și recunoscută. Au fost mai mulți ani de procese, atât cu UCMR, cât și cu Centrul Național al Cinematografiei și cu Electrecord, pentru pretinse drepturi de autor de pe urma muncii sale, însă nici de această dată nu a fost primit. Ăștia nu sunt UCMR. Dacă ăștia sunt Uniunea Compozitorilor, atunci prefer să nu fiu în gașca lor. Înțelegi? Pentru că ei de 50 de ani îmi încasează drepturile de autor. Deci eu am peste 100 de compoziții, nu are nimeni peste 100 de compoziții de-a lungul anilor care au fost șlagăre. Și ei, pentru că dacă nu ești recunoscut de compozitor, ei încasează bani enorme. Înțelegi? Ție îți dau niște mărunțiși acolo. Și pe ei deranjează acum să mă recunoască de compozitor. Că pierd bani. Fondatorul legendarei trupe Phoenix susține că a fost trimis să dea un examen pentru a fi primit în Uniunea Compozitorilor. Ulterior, acesta a fost anunțat în scris că nu a primit punctajul maxim, astfel a fost respins. An de zile am râs, am spus că asta e umilință, nu mă duc cum să dau examen. Aveți piesele mele acolo scrise pe note, cu acorduri, cu note, cu melodii, cu texte, cu toate sunt declarate la ei. Vreau să mă, nu, am să mă duc la ei să-i întreb ce greșele am făcut, să-mi arate exact ce greșele am eu. O reacție în acest scandal a venit și din partea ministrului culturii Lucian Romașcanu. Examenul de câteva zeci de minute s-a presupus a înlocui 60 de ani de examene trecute cu imens succes în fața publicului. Cred că undeva ceva e profund greșit cu acest UCMR. O asemenea organizație ar trebui să fie ea cea care invită marile nume să-i se alăture, nu să supună umilinței unui examen oameni care și-au asigurat deja locul în istoria breslei respective. A fost mesajul transmis de ministrul Romașcanu. Pe lângă Nicu Kovaci, de-a lungul timpului și alți artiști renumiți au fost refuzați de Uniunea Compozitorilor și Muzicologilor din România.